Nu știu cum se face, dar trebuie să fiți de acord cu noi că un costum elegant schimbă cu totul felul în care privim un bărbat atunci când îl poartă. Continuăm așadar emisiunea cu un material dedicat în special domnilor. Dacă weekendul trecut am aflat trendurile vestimentare feminine, iată că a venit și rândul bărbaților. Împreună cu Ana vom afla care sunt trendurile pentru vara aceasta în materie de vestimentație bărbătească. Bună ziua și bine v-am găsit din nou! Bună ziua! Dacă tot este perioada nunților și petrecerilor, o să începem mai întâi cu costumele pentru miri. Și vom începe cu primul model. Se poartă anul acesta sacoul din brocard și cu pantalonul uni din stofă. Sacoul trebuie să fie foarte camrat, într-un singur nasture, pantalonul foarte slim. Știți că acum se poartă pantalonul slim și la damă și la bărbați. Sacoul foarte camrat, e ca un smoking cu papion, cămașa albă, asta este ideal pentru miri. Eu așa recomand. În general, mirele trebuie să fie într-un costum negru, cămașa albă și papion negru. Asta vreau să vă întreb, la acest costum merge papion? Papion negru. Asta este recomandarea mea și în general și recomandarea designerilor pe această temă. Dar mai sunt domni care doresc varianta pe gri. Și atunci trebuie să mulțumim toate gusturile împreună cu lavalieră. Deci aceasta este o lavalieră. După cum observați, are aici un inel, da? Acesta se poate da jos și dărui, dacă dorește dumnealui, mirele, mirei se poate purta și ca inel. Acesta este un costum care îl poate purta deci și mirele, nu neapărat. Da. Și mirele, și nașul, și invitații, depinde de gusturile fiecăruia. Mai departe să vă prezint niște cămăși. În continuare cămășile slim, dar aceasta este o cămașă mai specială pentru că este cu năsturei colorați. Este și casual totodată. Da, merge și la blug, merge și la un sacou de catifea, de exemplu cum este acesta de pe manechin. Da? Sacou de catifea negru cu blugi, cu o cămașă, puteți să-l luați la o petrecere. Da? Nu mai este obligatoriu ținuta foarte, foarte formală, într-un costum ca simplu invitat, într-un costum clasic cu cămașă, cravată și cămașa aceea uni. Putem adapta lucrurile să fie și de seară și de zi. Da? Având în vedere că are năsturii colorați, nu mai necesită nici cravată, nici... Nu, este foarte simplu. În general, bărbaților le e cam greu să pună papion, să pună cravată și atunci se fac și cămăși care nu mai necesită, da? Așa este, știu că în general cravata se poartă doar până intri la nuntă și apoi da, și după aia sigur se dau jos, da. Mai este un model de cămașă cu năsturei maro. Foarte drăguț, la fel, merge și pentru zi și pentru seară, da? Gândiți-vă la un pantof maro cu un costum bleu marin. Merge super frumos. Și o curea la fel maro. Da. Este în trend. Chiar pantoful bordeaux sau maro este în trend. Cu costumul bleu marin, vă arăt eu și costumul bleu marin imediat. În continuare, cămășile cu dungi. Vedeți, sunt aici mai multe variante, da? Cămășile cu dungi, la fel, năsturei colorați. E foarte... copilăros, așa, adică, în general, cum e și la damă... Asta vreau să zic. Și la damă culorile tari și vii vara, așa recomand și la domni. La fel, culorile cât mai vii. Plus că la petreceri, în general, recomand cămășile cu mânecă lungă. Mai am clienți care vin și cer cămașa cu mânecă scurtă la petreceri. Nu este indicat. Deci cămașa cu mânecă lungă este cea mai elegantă. Mâneca scurtă este pentru zi, pentru o parte mai casual, dar de seară recomand cămașa cu mânecă lungă. Dar este cald! Ce fac săraci bărbați cu mânecă lungă? Se poate sufleca mâneca și se face foarte frumos o cămașă cu mâneca mai scurtă. Dar trebuie să suporte, nu într-un fel, adică și doamnele suportă când sunt îmbrăcate cu corsete sau cu tocuri foarte înalte, nu? Așa este, dar asta numai noi o știm. Mai departe, avem și gama de cămăși cu mânecă scurtă, bineînțeles, pentru domnii care doresc pentru partea de zi. Dacă observați, se poartă culorile tari. Turcoazul este în vogă și la damă și la bărbați, după cum se vede, da? Așa.
O cămașă albă cu o cravată roșie este în trend. Sau turcoaz, de ce nu? Am revenit la turcoaz. Deci turcoazul este culoarea anului. Turcoaz, roz. După cum vedeți și dumneavoastră, sunteți tot în roz. Deci e o culoare anului. Mai departe. De exemplu, aici la cravate, pentru o cămașă uni, cum? O cravată ori uni, ori îndungi. Depinde acum de cât e de formală ținuta respectivă. În general, pe partea de business, recomand o cămașă uni cu o cravată uni mai închisă. Pe partea de elegant, mai merge și cu niște dungulițe, dar niciodată cămașa îndungi cu cravata îndungi sau cămașa în carouri cu cravata îndungi. Nu prea merge, nu prea merg împreună. Se poartă cravatele late sau subțiri? În funcție de gusturi. Se poartă și cele late și cele subțiri. Cele subțiri am observat, le preferă mai mult tinerii. Cele late merg pe parte mai office, pe ținutele mai office. Blugi în continuare slim, deci se poartă blugi foarte slim și simpli, foarte, foarte simpli, clasici. De ce? Pentru că se pot purta și la o ținută mai elegantă și la o ținută mai casual. Am revenit la moda... Exact. Da. Un sacou de catifea îl luați la o petrecere cu un sacou de bumbac, uitați aici, vă arăt și sacourile, foarte frumoase, pe variante de culori. O să vă mire că se poartă culorile la bărbați, dar se poartă foarte mult. Albastru, verde, corai, vedeți? Corai cu o cămașă albă. Recomand la sacourile acestea cămășile albe, pentru că pun foarte bine în evidență sacoul, sau cămașa neagră. Nu cele colorate. Deci, ca să iasă în evidență sacoul, trebuie o cămașă albă, uni sau neagră, uni. Sau cea cu năsturei, ați văzut. Vine foarte bine. Este că în momentul în care punem o cămașă colorată, mai punem și un sacou colorat? Nu merge, nu. Ca să iasă în evidență sacoul este în regulă așa. Și mai sunt sacourile gen anii 60, cu cotiere. Încă se mai poartă sacourile cu cotiere. Da? Din stofă, toate foarte cambrate. Și observ că slim-ul și cambratul. Asta e... Da, sunt și costume și sacouri clasice, pentru că nu se potrivește la orice tip de conformație sacou slim și atunci sunt și pe regular, pe clasic. Mai avem aici niște sacouri foarte, foarte drăguțe, care merg și ca o jachetă primăvara, și iarna, și toamna, și vara, în toate anotimpurile. E la fel foarte slim, se poartă la blug. Și batistuța? Batistuța e foarte haioasă, dacă observați. Devine casual dacă o lăsăm acolo înăuntru la locul ei. Și mai elegant, am scos și am făcut un sacou mai elegant cu un pantalon uni, ne ducem la o petrecere. Deja a devenit altceva. Da, exact, altceva. Și costumele în general care sunt clasice, negru, bleu marin sau gri, dar acum a apărut din nou costumul bleu marin. Foarte frumos. Deci mie îmi place foarte mult. E un costum, e un pic mai tineresc, mai elegant. Negru va fi întotdeauna elegant, dar acum a venit și bleu marinul din urmă și merge cu cam toate nuanțele de cămăși, nuanțe deschise. Nu recomand eu foarte mult bleu, pentru că atunci dă o notă de ținută de... obișnuită. Sau... De uniformă militară, da, exact. De uniformă militară. Și atunci recomand cămășile deschise, albe, roz, lila, merg foarte frumos cu bleu marinul. Și la fel, un sacou mai camrat, există și sacoul clasic la varianta asta. Sacouri din in, avem și sacouri din... Inul, iarăși? Da, inul pentru vară este ideal. Pe bej, pe negru, da, este ideal. Sacoul din in. Cu un blug și poate fi o ținută casual sau elegantă, depinde de situație. Sau sacou de catifea. În continuare, sacourile de catifea. Chiar dacă noi le-am vândut în iarnă, da? Am mers în iarnă mai bine pentru că sunt un pic mai grosuțe. Dar le-am recomandat pentru seară acum. Da? Vin foarte frumos pentru seară. O cămașă deschisă la culoare, cu un pantalon elegant. Merge pentru o petrecere de seară.
Sunt clienți care nu mai preferă costumul și atunci recomand un sacou de catifea cu un pantalon, o cămașă și e foarte elegant și abia după se poate purta sacoul și la blug. Și multifuncțional. Și foarte util. Da, foarte util. Recomand ținutele multifuncționale, adică și complexe. E mult mai simplu. Mult mai simplu, da, mult mai simplu. Altceva, știu că aveți și bermude, tricouri? Da, și bermude și tricouri pentru vară. Cu mare drag oricum îi aștept pe domnii să vină să ne treacă pragul magazinului și pe doamne în continuare. Așadar, ce concluzie tragem acum la final? Slim? Cambrat? Culoare? Foarte multă culoare, da, de ce nu? Așa, și la domni. De ce nu mai doamnele să fie colorate, să fie și domni? Am dat chiar la tinerii pentru banchete sacourile colorate. Ei caută mai colorat, așa, mai tineresc. Costumele și slim și clasice, iar cămășile la fel. Cămășile viu colorate, așa, inedite și atipice. Să nu fie chiar cămașa aceea foarte clasică. Apropo de cămașă, butonii mai sunt... Da. Sunt foarte... Chiar o să vă arăt niște modele de buton care se poartă aici. Se poartă foarte mult butonii și destul de colorați, dacă observați, da? Aici e cu auriu, nu neapărat cei clasici, da? În funcție de cămașă, uitați, verde, da? Iarăși culoare. Da, iarăși culoare, de ce nu? Nu trebuie asortați, asta este clar, nu asortăm cu sacou, nu asortăm cu cămașa, îi punem ca o pată de culoare, exact ca la damă. Plus că nu se mai asortează ținuta domnului cu ținuta doamnei. Vin foarte mulți clienți la noi care spun, vin cu materialul doamnei și spun aș dori papionul sau aș dori cravata, exact nuanța respectivă. Nu se mai poartă. Se poartă nuanțele sau culorile complementare. Roșu cu gri, roșu cu verde, bleu marin cu roz și atunci le oferim variantele respective de combinații. Ca și la damă, nu se mai poartă asorteul. Nu, să fie un accesoriu, să pună în evidență, v-am mai spus și data trecută, depinde ce dorim să punem în evidență, clar, la ținuta respectivă. Altceva noutăți ați mai avea să ne aduceți, să ne spuneți? Se poartă în continuare papioanele. Toate culorile, și de seară, și de zi. La miri recomand negru, dar nu recomand la ceilalți invitați. Sunt foarte mulți care își doresc papionul negru, cămașa albă, pentru că vor fi confundați, asta e clar. Deci, ceilalți invitați să aibă papioane colorate, se poartă foarte multe papioane colorate. Toate culorile, verde, roșu, galben. Cu modele, cu imprimeuri florale. Acum foarte multe imprimeuri florale. Pachiști. Deci se poartă pachiștii foarte mult. Toate culorile. Am avut chiar toate culorile. Și roșu, și albastru, și verde. Se poartă. Au revenit în modă pachiști. O perioadă nu s-au purtat, dar acum se poartă. Știu că și pentru damă sunt pachiști. Și pentru damă, da. Cred că și pentru damă. La o ținută mai office, cu pantalonul mai evazat, o cămașă albă, merge foarte frumos în o pereche de pachiști. Așadar, pentru bărbații, pentru partea masculină care vrea să meargă la un eveniment sau care pur și simplu vrea să fie altfel, ce îi recomandăm? Să vină aici. Îi așteptăm cu mare drag și împreună cu doamnele.